Nu? Vezi cât te filmez. Încet prelungește drill-ul. Să aibă lumea ce vedea. Odată cum fac. Ezo, fiu, iere. Fiu, ai capito. As new. As new. Ezo. Hai, domnul Tavi. Filmați în această stare balta de la epoca de piatră. Hai, Crainicul. De ce, domnul? Crainicul Bercea. Mondialul zis pescarul. Ia uite ce. Scorul este de 10-7 pentru subsemnatul. Dați cu condica. Deci recunosc superioritatea mea, da? Eu. Oi, oi. Unde? Nu, uite ce-mi bună. Ia uite ce frumos. Ce frumos. E și merg, nu? Aha. Hai, pupă-l și tu ca Rexan. Așa frumos. Așa. Frumos, nu? Păi nu. Dacă doriți pești, ele liberați și prindeți mai mulți. Nu ce să bucură, fii atent. Hai, du-te. Vezi? Se trebuie ținut un pic. Uite. Frumos, nu?